V-am luat prin surprindere, nu v-am anunțat să mor aici. Intrați, mă, să vă zic ce telefoane am primit ieri după live-ul ăla. Dar distribuire, intrați toți. Hai să vă dezvăluiesc memorialul PNT Valea Seacă, Poarta Albă. Dar distribui să intre mai, hai să vă zic ce telefon. Da, distribuire. Distribuie șchiopule. Ipule, ce fac, mă, frate? Dă-i și tu o distribuire. Băi, ai avut interviu, ce ai luat pașaportul britanic? Că știu că ai avut interviu. Isabelo, îți place să intri pe live-urile astea. Nora mea. O să încep să mă scăresc, că să lasă cu moscăreală. Și mi-e rușine. Băi, să-l stăpânești sănătos, să-ți fie de bine. Bravo, mă bucur să mor eu, dar nu mă bucur, frate. Știi de ce te-am întrebat? Că știam că ai avut interviu, nu știam ce ai făcut. Bravo ție, bravo, frate. Dacă ți-ai luat pașaportul britanic, doare la... O să dai și cetățean britanic acum. Bravo. Bă, eu să mor aici, nu mă bucur de ăștia. Salut, Ciprian Leonidas. Eu când aud lucruri de astea pentru băieți să mor aici, de nu mă bucur. Eu nu sunt invidios, chiar mă bucur. Că uite, dacă am vreo problemă, am nevoie... Da, înseamnă că te-ai dus în Anglia pentru că ai avut interviu, că știam că ai interviu. Am înțeles, Ipule. Păi da, frate, trebuie să te întorci acolo, că... Hai și acolo munca ta, la Brașov. Uite, vede, eu mă bucur. Când aud așa decât un băiat, că mă bucur, frate, că uite. Doamne ferește, se întâmplă ceva, am vreo nevoie, apelez, alea, pac, mă ajută. Hai, pac, cu ce trebuie. Eu mă bucur, mă, pentru unii. Dar pentru majori mă bucur, că unii chiar merită. Eu nu sunt invidios ăla, dar distribuire, să intre cât mai mulți. Să vă zic cine m-a sunat aseară, haideți. Hai, și pe aia vă zic acum tot, haide. Da, distribuire, Leonidas, dă-le distribuire, baro, dă distribuire mare. Băi, care ați intrat aici, da distribuire, dă Belgide și tu te pup, dă și tu distribuire. Dați tot distribuire, ca să audă toată lumea, nu zici cum m-ați sunat pe mine aseară. Care ați fost acolo la Oxford, știți de acum, dar ce nume dau, o să cunoașteți bine rău, o să rămâneți blocați. Că cunoaște cine m-a sunat? Ofițeri de acolo, doi ofițeri care acum sunt la pensie. Au ieșit la pensie. Da distribuire. Da, mă, frate, da distribuire, mă. Haide, mă, să auziți acum. Memorialul durerii. Să vedeți cum se lega unul cu altul. La părintele lor, mate. Ăla era părintele lor adoptiv. Și nu le făcea rapoarte. Că și unul, și ăla, și al doilea aveau același părinte și probabil, nu știu, nu știa unul de altul. Cred. Și nu le făcea rapoarte. Și mie mi-au făcut 10. Mai cred că mai mult de 10. Nu, mă, și trebuie să ca știe. Dați, mă, distribuire, fraților, vă rog frumos. Dați distribuire să intre mai mulți, ca să încep să vă spun, în memoria durerii. Să vă ia cap. Hai că m-am hotărât, știți de ce? Fietați-mă. Vine războiul, fraților. O să înceapă războiul și măcar să știe toată lumea de tentativele astea, de diariile astea.
că vine războiul, murim cu toți, murim de coronavirus, ori război, începe și războiul, știe toată lumea. Da, distribuire. Distribuiți toți. Băi, toți care intrați aici, vă rog să distribuiți din TTP, frățiorul meu, să trăiască tactul, măta, frații tăi. Bagă o distribuire mare și tu, dă-i distribuire. Dă că trebuie să vorbești. Tu nu știi, adică ai auzit și tu. Ai auzit, dar acum spune fratele tău, auzi aici adevărul real, nu cardeală. Că tu poate ai auzit niște ștouri, umflături. Îți spune o realitatea. Cum a spus și de Ciupercă și de Racu, stai așa că vă spun o realitatea cum e, că eu am fost acolo. Eu de ce m-am dus? M-am făcut termen. Știe toată lumea. Dar distribuire care intrați. Dar mă, să audă toată lumea. Eu nu mă feresc de nimeni. Bă, e singurul, fiți atenți ce am observat. E singurul, am descoperit un lucru. Singurul mod de cu toți, că uitați, toți suntem plecați cu fiecare cu munca lui în toată lumea asta, este rețeaua asta, mă, de socializare. Uite, live-ul, pac, vorbești cu toți, le spui, răspuns la întrebări, te întreabă, scrie, deci toți, că așa ne întâlnim pe la vreo nuntă, pe la vreun botez, vara. Bidiță, te pup, distribuie, iar distribuie, mâncă, că te-am înnebunit cu distribuire pe tine, frățiorul meu, dar distribuie. Distribuie ca să auzi și tu. Cine m-a sunat aseară, ieri, adică, după ce am făcut live-ul ăla. Distribuie, să audă toată lumea, intrați cât mai mulți. Fraților, care a fost acolo, știți. Domnul comisar Rusnaschi și cu domnul comisar Maravea, finul lui domnul Mate, m-au sunat și mi-a zis, poți să ne dai numele, Alberte, că nu, noi nu mai am ieșit la pensie, nu mai poți să spui ce vrei, să spui cum are realitatea, adevărul. Zic, n-am vrut, uite, chiar nu știam că am ieșit la pensie. N-am vrut. Că, uite, oamenii mi-au spus niște lucruri care nu le știau, că mai mult de 90% din băieți. Vă spun eu, siguranță. Te pup, țigane, dă-și tu distribuire. Daniel Curiciu. Uite, vezi? De drag, mă, vorbești cu băieți de valoare, vezi? Băieți de valoare de drag, te cum e țiganul ăsta să moară fata mea și nepoții mei. Tot respectul, bă, frate. Daniel Curiciu. Că a fost acolo și știe. Da, distribuire. Băi, fraților, mi-a zis să ne dau numele, mă. Da, ne poți să ne dai numele, că n-are ce ne mai fac, am ieșit la pensie, suntem pensionari, ni se rupe în 14. Zic, ok. Băi, fraților, de Gabi Ciupercă și de Racu mi-a zis Maravea, mi-a zis Rusnaschi. Cu ei m-am întâlnit afară. Și mai mi-a zis de cineva aseară. Că eu, sincer, nu știam. Știam că am fost cambuzier de lux pe acolo, alea, pe la Aldebecali, dar nu știam și de chestia asta. Băi, fraților, lucra la Flora. Era cu Cichit și Gherghișan. Și scotea la Flora. Cichit a vrut și el să-și o aducă pe nevasta. Uite, băiatul ăla n-am nicio treabă, eu n-am nimic cu băiatul ăla. Eu n-am avut vreo prietenie, vreodată, nici măcar acolo. Și Gherghișan l-a dat în primire la părintele lui, la Mate. După aia Cichit l-a dat în primire pe ăla că se plimba cu bicicleta pe la Flora, pe acolo. S-a dat în primire la același părinte, care se spovedeau amândoi. Comisarul Mate. Băi, fraților, sunteți unii care a fost acolo. Când ieși afară dintr-un penitenciar la o muncă și ăla se plimba cu bicicleta pe acolo, ăla vrea să-i aducă o nevastă, gagică, nu știu, el știe. Să-i facă și el treaba, na, că era pâznaie. Și nu le face, fii atât de vedeți și voi ce fapte făcute acolo. S-a dus amândoi la Mate, ăla pe o parte, ăla pe o parte și s-a stropit unul pe altul. Băi, nu le-a făcut niciuna parte. A pomenit așa ceva?
Asta mi-a zis Maravea. Eu habar n-aveam că Maravea e nașul mate. Și vă dați seama, dacă e nașul sau finul lui mate. Dacă s-au rudit acolo între ei. S-au înrudit între ei, mi-a zis omul, că eu fi zis nașii, ce sunt ei acum. Uite, asta auzit și voi ce n-ați auzit în viața voastră. Nu le-a făcut rapoarte, mă, mâncați. Și pe mine m-a făcut pachet, a venit cu mascații și m-a luat de la punctul de lucru. Dar vrea să mă trimească direct pe GSR. Nu le-a făcut rapoarte. Te pup, Django, dă și tu distribuire. Ce înseamnă chestia asta? Ia ziceți voi, băieți care sunteți aici, care ați intrat pe live, care ați fost acolo. Deci să-i prindă să facă lucruri, s-a dat unul pe altul primire și nu le-a făcut la niciunul raport. Nici lui Cichit, nici lui Gherghișan. Și Gherghișan spunea că l-am făcut eu sifon. Păi băi, nu l-am făcut eu sifon pe Gherghișan. Să vă spun eu. L-a făcut lumea. Că el când a plecat de la Sloboziadă și a schimbat sistemul, cine e? Pe Nelu Găină de la București, care mulți îl știți. Astea spuse de Nelu Găină și mi-a zis Nelu Găină, Albertu, îi spun pe față, de față cu toată lumea. Păi e nebun. Băiat, mă. Gherghișan diaria, băiat. Că ați vedit și voi. Când a ajuns și pe acolo și a luat protecție, păi și a fugit pe așa. Și mai putea de nervi, jurat, dați seama, la pârnaie, pe o secție pe alta, mai greu ajungi, că te singerează. Mai ales când îți iei protecție. Eu am văzut cum e, că și-a luat lumea protecție și pe mine. A fugit pe așa. Diarea, că s-a făcut cuplu, Bede la munte și la mare, Gabi Ciupercă, Gogu, Patraulea și Trandafir, fraților. S-au făcut, toți trei. Ăștia care pozează în băieții. Și zicea că l-am făcut eu sifon. Uite, nu te-am făcut un sifon. Eu, într-adevăr, recunosc că te-am făcut cam buzier de lux, care știe toată lumea că e pe lui. Că ei aveau tabieturile lor. Cum avea Petre Frumușelu cu rabla aia de gelul Macai. Că și Petre are tabieturile lui, să fie paharul. Băi, îmi faci ăștia manevră cu internetul să mulă ăștia, fii atent ce panorame. Băi, vedeți ăștia, Gherghișan, Ciuper, Căracu, vedeți poate datele faine, vă dați pe aici în primire. Că voi sunteți capabili. Că a făcut cu mine, de mă îmbârfea lui Bănută și lui Mate, de mă mâncați de Ciortan. Auzi, și ce Gherghișan, că m-ai făcut sifon. Dar cine ești tu, mă, până la urmă? Ce reclamă, cine ești tu? Păi cine-ai bătut tu vreodată singur în viața ta? Că te umfli de nebun singur, te umflă de alte cine? De alte băia care stă pe lângă tine. Racu, Ciupercă. Păi cine ai bătut tu singur? Dacă nu erai în spatele știi tu cui? Că ăla a fost tăticul vostru, mentorul vostru, al tău de fapt, al vostru, că erau băieți cu calitate pe lângă voi, cum era tu ăla, tot respectul, ăla da, calitate și erau mai mulți. Dar tu erai o rablă. Da, mă, avem pomenii și voi. După aia pe Mironești, pe frații Mironești. I-a aruncat de la muncă, mâncați, că nu l-ascultă pe el, auzi. S-a dus la Gabor și i-a părât la i-a dat la tipul, la Gabor i-a scos la muncă. Auzi că nu l-ascultă pe el. Dar cine dracu l-a ascultat pe ăsta vreodată, mă, mânca-mă și gura voastră. Uite, al de onacă aia poate să confirme treaba asta. Auzi și voi. Și la afară umblă în piept. Băi, distribuiți toată lumea, bă. Mangiare, distribuie și tu, te pup. Le spun că vine războiul, de asta vi le spun. Și ne omoară coronavirus, să știe toată lumea, bă, de Gogu, Patraulea și Trandafir, că ăștia așa sunt. Gogu, Patraulea și Trandafir. Să vedeți voi, m-a sunat după live-ul ăla. Poți să ne dai numele, Albert. Noi am ieșit la APE și ofițeri, comisari. Uite, băieți aici care sunt dintre voi pe live-ul ăsta, care știți cine sunt oamenii ăștia. Au ieșit la APE și spune că nu are ce să ne facă nouă. Noi suntem te publicule.
Uite și a intrat și băiatul meu. Și uite că le dau nume, dacă eu n-am vrut să fac treaba asta. N-am vrut, că nu trebuia. Dacă oamenii mi-au spus ce mi-au spus. Dar dacă a spus că nu are ce să le facă, poți să-i dai nume, dom'le, să știe lumea. Ok, am înțeles. Mâine o să spun treaba asta. Băi, n-aveam eu gesturi de-astea cu life-uri în viața mea, mă, frate. Nu mi-a plăcut mie, dar uite că așa poate să afle lumea, mă, frate. Din adevărat, curat, direct, de exemplu, de la mine, din gura mea, așa, spui lui Ion, mai pune de la el sau mai tai, nu se aude, nu, mă, direct. Ce trebuie să știe toată lumea. Adevărul. Cu diariile astea, că astea sunt niște diarii. Gherghișan, care îl bate măsra și îl bagă în casă. Când țipă măsra pâine în casă. Suferea și el de băiat. Da, mă, frate, eu recunosc, nu eu. Să jure Petre, să jură toată lumea care era acolo. Cambuzier de lucru, mă, la milionari. Le spăla vasele, tot. Și erau o grămadă băieți cu coloană, uite că poate erau amărâți. Și n-au făcut așa ceva în viața lor. Prefera să stea în amărăciunea lor. Că l-am făcut eu sifon, l-am făcut eu, mă, la funelul găină, l-am făcut lumea care știe. Te-am făcut eu, mă, sifon pe tine, diariu, că tu ești o diarie pentru mine, ți-am zis-o ție. Și la mor. Pentru mine e zero. Zero barat. Nici zero barat nu ești. Tu sperii copii, nu mă sperii pe mine, în viața ta nu mă sperii tu pe mine. Că eu știu să îmi fac treaba cu tine repede, rapid, în viteza luminii. Ce uita cu Arsen? Atunci te umflateai și tu pe lângă ceilalți băieți și când ți-ai luat-o cum trebuia, nu mai, ce făceai mac. Nici miau nu mai făceai, mac. Și asta se poate repeta. Repede se poate repeta, că tu ești o fetiță, o păsărică ești, diario. Păi cine dracu te-ai bătut vreodată în viața ta? Tu singur, dar nebun așa, să bați tu vreun băiat. Păi cine dracu ai bătut? Poate ai bătut copii de aia în curtea școlii, de aia, de grădiniță, sau eu știu eu, din clasa 8-a, nu? Păi da, poate te duceai pe acolo să-i sperii. N-am vrut să zic treaba asta, dar mi-a zis, Maravea mi-a zis de tine, Gherghișane. Cu ciclit, cu prăduierile, vă legați unul pe altul. Vă spovedeați amândoi la mate. Și tot tu pe parte, la pe bine. Probabil nu știați că aveți același părinte. Și nu v-a făcut rapoarte la niciunul. Și suferiți de băieți și faceți pe alții sifane. Firați-i dracu de panorame. Bine, cu ciclitala n-am nicio treabă, băiatul ăla. Mie nu mă interesează pe mine, dar mi-a zis Maravea. Deci nu mă interesează pe mine. N-am o treabă cu băiatul ăla. Dacă să vedeți și voi, băieți. Că eu să moară nepoata mea, Edis, dacă nu vă zic la toată lumea pe față care sunteți, indiferent de marcă. Da, mă, frate, eu ați văzut, v-am zis și, băi, dă-i ce da lui, ce al cezarului. V-am dat niște nume și sunt o grămadă băieți ca numerele care vi le-am dat eu. Este. Sunt o grămadă. Cu calități adevărate extraordinare. Și prin 4-5, și prin oraș. Nu vreau să le dau numele, că după aia știți că eu umflu eu pe aia. Că țin cu ei așa. Eu v-am dat așa niște exemple, vi-am dat pe aia care știți și voi. Bine, știți și pe ăștia la alții. Eu v-am zis că sunt o grămadă băieți. Și prin Palace, și sunt. Și vorbește Gogu Patraulea și Trandafir, hoțul strigă hoți. Și uite că nemții ăștia nu mai, uite, la ora asta nu mai, toată lumea în casă și poate v-a apucat drept cu vreunul să dați telefon din ăștia care v-am dat numele pe aici. Că v-am spus și unde stau și adresa.
Stai așa puțin. Fratello. Un fratello adevărat. Și ăsta coloană, băiat. Deci fii atent, mă repet, îți arată să scrii că la mine e totul ok. Îți arată să scrii. Îți arată, dar nu știu, vezi că e de la tine, de acolo, nu e de la mine. Da, mă, mâncava-și gura voastră. Uite, o diarie și ăsta, o diarie. Care suferea și ăsta de mușchi. Că el singur să ducă n-a bătut pe nimeni în viața lui. Arătați și mie pe unul care l-a bătut, un băiat care se bate. Bă, de unde? Mi-aduc aminte cu câțiva ani în urmă, până să mă duc eu încolo în vacanță, la Dacia acolo, m-am întâlnit cu Gerasim, dar asta știe și Ipu. Asta poate consumi și Ipu. Că venise și Ipu acolo. Și Gerasim ăla i-a zis, haide bă să ne batem. Și el i-a arătat lui ăla, scosese și i-a arătat o jucărie, ceva, adică credea că îl intimidează. Și Gerasim i-a zis, hai vină încoace să ne batem. Îl intimida pe ăla cu o jucărie de copii. Uite-mă diariile astea infecte. Ăștia care îi bate, genul lui Gherghișan, îi bate mamii ca să intre în casă. Și el s-a apucă să vorbească. Da, nu vă mai spun. Dacă mai m-a pus să vorbesc și Dănea Dan Brunetu Gaboru după secția 5-a de la Valul. Ăștia știe de cine zic. Că și el a ieșit la pensie, ce mi-a zis și ăla, pericol ăla social, că l-a fost pericol social, că m-am întâlnit și cu ăla. A început să vorbească de oamenii lui, mi-a zis, mâncava-și gura voastră, de oamenii lui toți, gen Catrina, gen mulți. Nu mă apuc eu acum să vorbesc asta. Că uite, când au ieșit, când ești la pensie și pleacă de acolo, acum începe să vorbească, că se gândesc că se trăiește cu lumea, pe afară, prin țară, pe undeva. Se gândesc prost. Da? Ce vreți? Băi, sunt mulți care îmi dă cerere de prietenie, dar nu știu cine sunt, frate. Frate, dacă eu nu vă cunosc, alea, nu mai îmi dați cerere de prietenie. Că eu dacă nu știu cine e, noi doi, că nu-ți dau numele aici, că știi că nu-mi place. Că fratele tău știi că e confidențial. Cu cine trebuie. Ba da, te am la prieteni, nu te intru iar acum, mă uit, jur.